Salutare dragilor, bine ați revenit la un nou episod mai atipic de data aceasta pe canalul Belina pentru toți. De ce zic mai atipic? Pentru că în acest episod o să vedeți cum scot la incubator niște pui de gâscă. Da, de gâscă. Știu că pare interesant, știu că este un subiect nou pe acest canal, pentru că acest canal este de grădinărit, dar m-am gândit că poate câțiva dintre voi ați dori să vedeți și așa ceva. Poate unii dintre voi știți că am mai scos un singur video legat de alt subiect despre creșterea animalelor. Știți că am început să cresc niște pui și niște rățuște. Și într-o zi m-am gândit eu, dacă am rățuște și pui de găină, de ce să nu fac triada păsărească, cum se spune, să încerc să cresc și niște gâște. Mai ales că n-am crescut niciodată și nici nu prea știu cum se mănâncă toată treaba asta, că niciun vecin nu are prin jur și așa mai departe. Așa că am cerut unei cunoștințe un incubator, am cumpărat de pe internet niște ouă și în imaginile următoare o să vedeți ce s-a întâmplat mai exact. În primul rând vin și pun aici, după cum am vorbit, apă. Nu, cred că e problema că s-a băgat un pic în centru, oricum o scot eventual. Mai pun un pic. Bun, primul ou, sper să nu le scap. Ok, pe o parte fac un X cu un marker permanent. Am făcut un X și încerc exact pe partea opusă, fiindcă trebuie să fie exact pe partea opusă. O să fac o linie, ceva de genul. Deci am X-ul și linia. Linia asta putea fi făcută mai frumos, ceva de genul. Nu contează acum, important e să știi că sunt pe o parte și pe alta. Marker permanent. În total mi-au încăput 28 de ouă de gâscă. Haideți să vedem, haideți să pornim ventilatorul să vedem ce se întâmplă. Haideți să vă arăt cum au încăput. Vedeți? Toate sunt marcate cu X. Pe spate, ca să vă arăt, au o linie. Vedeți exact pe partea opusă față de X. Pentru că așa ar trebui să fie întoarse exact la cum ar veni la 180 de grade. Bun, acum nu rămâne decât apa, am pus-o, acum nu rămâne decât să pun capacul incubatorului, să-l bag în priză și să pornească totul. Primele 2 zile, din câte am înțeles, nu e voie să se întoarcă. Din câte am înțeles, trebuie ca ouăle să fie ținute la umbră, pentru că exact așa este și în mediul în care ele sunt clocite. Adică gâsca, rața sau găina, stau peste ouă și nu sunt atinse de lumină ouăle. Așa că și eu am tras draperiile. Bun, scot incubatorul pentru 10 minute. Îl scot și îl pun deoparte. Pentru că și în mediul de clocire natural, gâsca, rața, găina, whatever, părăsesc cuibul și nu stau pe ouă cel puțin 10-15 minute când se duc să se hrănească, să se spele și așa mai departe. O să trebuiască să scot apa din mijloc, de pe cercul din mijloc, cu o seringă, dar prima oară întorc ouăle. Au trecut 2 zile de când am pus ouăle la incubat și acum ar veni rândul să le întorc. Din câte am înțeles, trebuie tot timpul ca mâinile să fie umede când întorci ouăle de gâscă. Și atunci am înțeles că în natură ce se întâmplă de fapt e că gâsca cu ciocul întoarce așa, ou încetuț, foarte încetuț și îl întoarce așa, adică nu-l ridică, nu-l scutură, nu nimic. Dar din câte m-am documentat, dacă cumva iei ouul și îl întorci așa încetuț, nu e nici cea mai mică problemă. Ouăle ar trebui și schimbate între ele, adică dacă e unul pe centru îl duci în margine, dacă e unul pe margine îl duci în centru și tot așa. Cel puțin așa mi-a explicat cel care mi-a dat incubatorul. Că ia și lanterna să văd. Că pe cercul din exterior trebuie să fie apă.
Dar pe cel cu lingentru nu trebuie și atunci luăm o siringă. Ok, și apa asta va trebui să pun undeva. O pun aici înapoi. Am întors toate ouăle, nu mai este X-ul în sus, este liniuța în sus, X-ul este în jos. E prima oară când le întorc, se întorc după 2 zile nu se ating. Au trecut 48 de ore, acum le-am întors pentru prima dată. De mâine încep să le și stropesc când le întorc. O să le întorc de 3 ori pe zi. Suntem în dimineața zilei a 7-a. Trebuie să întoarcem ouăle. Haideți să vă arăt cum le întorc. Vedeți, acum au liniuța asta și o să trebuiască să le întorc să aibă acest X de pe spate. Dar nu numai că le întorc pe loc, le și fac un pic de mișcare. Adică cele de pe centru le duc pe margine și cele de pe margine să le duc pe centru. Pentru asta, cele de pe centru le mut în această cutie ca să le duc pe cele de pe margine pe centru, în prima fază. Este ziua 7-a. Din a 7-a zi ne putem uita cu lanterna să vedem dacă ouăle sunt fertile, dacă vedem cumva pui dacă s-au format, dacă nu s-au format, mă rog, pui, embrionul dacă s-a format, dacă nu s-au format. Am o lanternă în scopul ăsta. Eu, cum am zis, n-am mai incubat niciodată ouă de niciun fel, dar m-am documentat foarte mult și cam știu cum ar trebui să arate. Am un ou aici care nu l-am pus la incubat și haideți să vă arăt. Uitați, nu o să vedeți nimic în el practic. Bine, ok, aici o să vedem un pic gălbenușul, dar în rest e nimic, practic nimic. Deci ăsta e un ou care nu-i fertil. Nu are absolut nimic. Și vedeți, nici aici nu are absolut nimic. În mod normal, un ou fertil ar trebui ca aici, în zona asta, să aibă un buzunar de aer. Și în zona asta unde e gălbenușul să fie venișoare și embrionul. Da, asta fiind nefertil, nu are așa ceva. Hai să ne uităm să vedem înăuntru. Uitați aici ce clar se vede buzunarul de aer și cât de vascularizat este ou cu venișoare peste tot. Uitați, se și vede embrionul. Este e clar că e un ou fertil. De unde știu? Fiindcă e plin de venișoare. Se văd venișoare peste tot, fiindcă buzunarul de aer care este aici este foarte bine evidențiat. Și venișoarele în general denotă faptul că s-a format ceva. Dacă stau bine să mă uit și văd embrionul cum se mișcă. Da, uitați ce clar se mișcă embrionul, vedeți? Ok, asta e un ou fertil, cu siguranță. Aici avem o rățușcă. O gâscă, scuze, o gâsculiță. Scuze. Este ziua 10-a și ne uităm cu lanterna la ouă. Nu mai e rost să le ținem pe cele care chiar nu au niciun semn de fertilitate și o să le scoatem afară. De exemplu, ăsta, uitați. Nu prezintă un semn de fertilitate. Efectiv, are într-adevăr gălbenușul care e un pic mai închis la culoare, dar nu a legat nimic. Haideți să vedeți cum ar trebui să arate un ou care a legat. Un ou fertil. Vedeți, este mult mai închis la culoare decât celălalt. Nu știu dacă vedeți, hai să încerc să fac așa. Se văd și venișoarele de sânge. Și aici, dacă vedeți unde am eu degetul, e embrionul care se mișcă. Vedeți, uitați aici toată zona asta, cum se mișcă embrionul. Vedeți ce se mișcă embrionul? Da, deci ăsta e un ou cât se poate de bun, cu venișoare, cu embrion care se mișcă. Ăsta e un ou viu. Și de aici încolo am tot întors pe ouă, am tot întors pe ele de 3 ori pe zi, m-am asigurat că umiditatea este ok, în sensul care nu este prea multă apă sau prea puțină.
În ziua 24 au început să se miște sau să miște oul puiuții. Salut dragilor, suntem în ziua 25 spre ziua 26 de când am pus aceste ouă la incubator și până am pus 28 am mai rămas cu 14, exact jumate, pentru că tot le-am verificat cu lanterna și am observat că nu erau fertile și așa că le-am scos, n-avea rost să le țin. Așa că uitați cum mișcă ăsta, o să pun mișca mai devreme. Deci ouăle acum sunt pe final, pui încearcă să se așeze spre buzunarul de aer și să, în probabil 3 zile, o să înceapă să spargă cojile de ouă în ziua 29-30. Dar am zis să le fac o verificare cu lanterna finală pentru ca să văd cum arată, să văd dacă totul e în regulă și na. În seara să le fac ultima verificare, de mâine intră în ce am văzut pe YouTube se numește lockdown, adică nu o să mai atingem, nu o să le mai întoarcem ouăle, pur și simplu o să le ținem în incubator cu ambele alveole pline cu apă, umiditate mai ridicată și nu mai le învârtim. Deci de-aia o să le și verific acum, că e ultima oportunitate. Hai că le verific cu telefonul. Că am observat că e mai... fasciculul de lumină e mai mic și mă ajută mai mult. Deci ăsta sunt sigur că nu-i absolut nimic în el. Știam că am unul care n-are nimic, vedeți? Se vede că nu-i plin ou, nu se vede nicio venișoară. Pe ăsta îl punem aici jos, că nu are rost să-l pun în altă parte, că nu are nimic în el. Știam că unul nu e în regulă. Ok, restul teoretic ar trebui să fie în regulă. Uitați, ăsta e plin ou. Să văd venișoare și mișcări. Vedeți ce mare e buzunarul de aer? Uitați aici venișoarele, le vedeți? Și acum nu prea am văzut că vrea să miște, dar mai devreme am văzut o mișcare. Deci e viu nou. Vedeți cât de evident. Pui mișcă. Ok. Este ziua 27, este seara zilei 27, este ora 8 și 7 minute în ziua 27 și deja avem două ouă, cel puțin două ouă, acum o să verific din nou, care deja au crăpat, adică puiul a spart carapacea oului și deja avem o spărtură mică unde a început oul să fie spart de către pui. Haideți să vă arăt cum arată. Cele două ouă le-am și marcat cu un marker să știu să am grijă să le păstrez cu zona aia în sus. Asta e incubatorul. Uitați, vedeți? Aici a spart primul ou și al doilea a spart aici. Celelalte încă nu prezintă. Auziți că se aud puiții. Ce tare, puii se aud. Ba totuși uitați că e și al treilea care a spart. Vedeți? Aici e o mică spărtură. Chiar aici, în zona asta. Deci sunt trei care au fost sparte până acum. E un pic ciudat, fiindcă știam că în ziua 29-30 încep să spargă și să iasă în ziua 30-31. Dar e ziua 27 și deja ouăle încep să fie sparte de către pui. Și cred că în weekendul ăsta să avem o grămadă de pui care să iasă. Adică toți, sper.
Hai să urmărim în continuare ce se întâmplă. Ziua 28, după amiaza, a ieșit primul pui, de fapt au ieșit doi. Haideți să vă arăt aici la incubator. Uitați-l pe primul. Uitați-l și pe al doilea a ieșit. Sunt încă slăbiți. Sunt destul de agitați și cred că ar trebui separat, fiindcă e foarte, foarte agitat un pui. O să-l mutăm, fiindcă e prea neastâmpărat, e frumos, e ok. Ok. Pune. Stai, trebuie să mă asigur să vedem cum e aici. E ok. Asta nu e ok. Sus. Asta e primul pui, l-am pus sub becul de lumină. Acolo precis are căldură. Wow, dar ce mare, e chiar foarte mare. Nu mă așteptam să fie așa mare ca pui direct. Deci, unul e ieșit, al doilea, vedeți acum iese. Sincer, e o experiență unică. N-am mai scos niciodată pui de găină de niciun fel. Și e interesant. Hai să o ducem pe mămica lor lângă ei. Să nu le fie frică. Uite. Piu. Stai mă, cum face mama lor? Habar n-am cum face o gâscă. Adică știu cum face o gâscă, dar nu pot să reproduc. Așa face când e speriată. Bine, asta e clirață de pluș, nu cred că e gâscă, sincer. Anyway, bună e. Uite-o pe maică ta, uite-o pe mami. Da, nu fie frică, aici e maică ta. Eu pun aici pe mămica lor să supravegheze. Așa pe margine, știi? Atunci nici lor nu o să le fie frică. Așa. Apa că încă e conectat de o... Vedeți că are un fel de cordon. Și că nu trag de el, lăsăm să și-l desprindă singur. Și aproape uscat complet, nu? Aproape uscat complet. Ați acolo la bec să mă încălziți, bine? În dimineața zilei 29, de când am pus ouăle la incubat, dar nu prea am reușit să dorm noaptea asta. Dar am niște prieteni. Uitați aici. Sunt 9 până acum. 9 gâscuțe. Aici am 5 și mai am 4. Așa, ușor încerc să trag de membrană. Trag de capul rățuștei.
Cred că am reușit să o scot. A ieșit puțin câteva ore. În ziua 29, la ora 11:30, am vești, am rămas cu 9 pui. Sunt destul de mulțumit pentru faptul că e prima oară când încerc să scot pui la incubator. Gâștele s-au uscat, sunt foarte pufoase, sunt foarte active, vi le filmez acum. Sunt ok. Numai bine pentru a fi mutate la noua lor casă. Am ajuns cu cele 9 rățuște la locul unde să le ținem. Haideți să le punem la loc. Hai de acasă. Frasă, pilarii ăștia, nu-i problemă. Hai de acasă. Opa! Opa! Le-am pus un bec ca să nu le încălzesc acolo. Apă, mâncare. Sperăm că se adapteze cât mai repede și cresc cât mai frumos. Uitați cum arată aceste rățuște la ziua 4-a. Uitați ce am eu aici. Niște minuni. Niște minuni. Foarte, foarte prietenoase de altfel. Foarte, foarte curajoase, prietenoase. Frumoase. Și-au crescut deja. Dacă ți-a plăcut acest video, nu uita să-i dai un like, abonează-te și în felul acesta eu voi ști că acest gen de material îți place și voi încerca să scot mai multe videouri pe tema aceasta. Mulțumesc mult pentru vizionare, ceau!